săptămânal eram în întâlnirea lor de management, unde toată lumea era 40-50 plus, șefii de departamente și cu mine și puteam să văd acolo first hand ce fac oamenii ăia. Și ziceam că e cât 10 MBA-uri pentru că poate într-un MBA sau într-o experiență de învățare citești despre ce fac alții, ți se transferă cumva informația într-un mediu protejat static, la catedră, la curs, la workshop. Pe când acolo era pe bune, adică avem pitch mâine cu oamenii din India, pregătește în slide-urile ce le zicem. Avem problema asta, s-a blocat nu știu ce server în vamă, nu știu cine și-a dat demisia, trebuie să angajăm. Am pierdut bani la chestia asta, am făcut bani la chestia asta, hai. Și fiind cu miză, practic sărind în apă, ori te neci, ori înnoți. Și spre norocul meu am învățat să înot. A venit David Chatter la București și am început să lucrăm. Eu care eram șomer cu câteva zile înainte, prin ziua 2 sau 3 eram în birou la Victor Ponta, premierul de atunci, și țineam un interviu organizat de mine. Condițiile în care, cu câteva zile înainte, eram un șomer în pijamale care nu știa ce face cu viața lui. Și David Charter a plecat, m-a plătit destul de bine la vremea aia. Și mi s-a părut extraordinar că am făcut ceva care a fost și foarte interesant, m-a și captivat așa, adică n-a fost simplu, dar mi-a ieșit și m-a și plătit pentru asta. Și eu aș vrea să fac asta toată viața mea, oricum aș făcut-o pe gratis. Deci, în sensul că produsul tău, serviciul tău, ceea ce livrezi tu în piață, nu sunt despre tine. Despre tine e, nu știu, succesul pe care îl obții sau eșecul sau banii sau experiența de a conduce sau altele. Dar calitatea a ceea ce livrezi tu și ce faci tu, plus valoarea pe care o aduci în lume, este întotdeauna despre celălalt. Bine v-am găsit! Sunt Andreea Roșca, iar acesta este The Vast and the Curious. Invitatul meu este Paul Lungu. Paul a fondat și conduce Storytellers, o rețea globală de producție de film și televiziune care operează în 100 de țări. Paul este în limbajul industriei un fixer. Pune la punct resurse din cele mai diverse, de la interviuri cu prim-ministri, la închiriere de elefanți și procurare de arici, pentru studiouri, televiziuni și case de film. Este una dintre cele mai neobișnuite și impredictibile meserii. Paul și-a inventat pur și simplu un business și o meserie și crede foarte mult în ideea de a-ți croi propriul drum. Am vorbit cu el despre cum a făcut acest lucru, despre negociere și a găsi soluții, despre a lucra cu și pentru oameni din culturi complet diferite de a noastră. Succesul lui depinde mult de a înțelege oamenii din cele mai diverse părți, de la cadourile care îi mișcă pe japonezi, la motivele pentru care în Africa trebuie să plătești cash. Am vorbit de asemenea despre cum construiești și conduci o echipă care vinde încredere, despre ce a trebuit să schimbe la el și despre cum s-a lecuit și de jenă și de frică. Înainte de conversația cu Paul, aș vrea să mulțumesc partenerilor noștri, Dedeman și Arops. Dedeman este cea mai mare companie antreprenorială, 100% românească. Crede în puterea de a schimba lumea prin perseverență și implicare, dar și în puterea de a o construi prin fiecare proiect, personal sau profesional, mai mic sau mai mare. Dedeman promovează inovația, educația și spiritul antreprenorial și este partenerul de încredere al The Vast and the Curious, aproape de la început. Împreună creăm oportunități pentru conversații cu sens și întrebări care ne ajută să evoluăm și să devenim mai buni ca oameni și ca organizații. Podcastul Vast and Curious este de asemenea susținut de Arops, cea mai mare companie de tehnologie listată la bursă. O companie românească fondată acum 26 de ani la Cluj de antreprenorul Voicu Oprean. Arops este astăzi o companie internațională cu birouri în 9 țări și mai mult de 1200 de oameni și parteneri în Europa, Asia și America. Arops crede într-o cultură a implicării, a evoluției continue și a parteneriatului pe termen lung. Paul, bine ai venit! Bine te-am găsit, mulțumesc de invitație. Mulțumesc foarte mult că ai acceptat. Vreau să încep cu o întrebare. Când prieteni de-ai mei, când le-am spus cu cine urmează să fac un interviu, m-au întrebat, și asta vreau să te întreb și eu pe tine, ce este un fixer? Un fixer este un om bun la toate, care te ajută când vrei să faci lucruri prin străinătate. Că am făcut și o mică rimă. În practică, cuvântul fixer are o conotație un pic misterioasă în limba engleză în general. De exemplu, dacă vorbești de un fixer din domeniul sportiv, este genul de om care se duce la cursele de cai sau la fotbaliști și le aranjează astfel încât tu să câștigi la pariuri în mod ilegal. Dacă vorbești de un fixer din Capitol Hill, este un om care trage sforile prin spate, un fel de lobbyist mai underground.
Cuvântul fixer poate să aibă multe sensuri. În producție, adică fixerul de film sau fixerul de producție, este acel om, este un producător local care te ajută în momentul în care tu, Andreea, de exemplu, te duci să filmezi într-o țară pe care nu o cunoști foarte bine, să spunem Japonia. Este un japonez care îți va aduce camerele, îți va seta interviurile și așa mai departe. Și ăsta este un fixer, este omul în care ai încredere peste hotare să-ți livreze ceva pe limba și la standardul tău. Spune-mi un pic despre voi și despre storytellers. În câte țări lucrați? Lucrăm cam în 150 de țări, avem capacitatea de a acoperi servicii de producție. Practic, noi suntem o rețea de fixeri, dacă vrei, fixeri și producători, care vin de încredere. Adică în momentul în care vine BBC-ul din Londra și spune vreau să filmez chestia X și Y în Kuala Lumpur, noi avem capacitatea să livrăm în Kuala Lumpur la nivelul Londrei, adică la un nivel la care niște vestici care sunt obișnuiți cu un anumit mod de lucru să poată să proceseze și să primească ceea ce au cerut. Ziceam că avem capacitatea să lucrăm cam în 150 de țări, cred că chiar un pic mai multe. Bineînțeles, ne e mai simplu să facem ceva în Belgia, de exemplu, unde avem un producător full-time, decât ne este, să spunem, în Bolivia, unde am filmat mai puțin. Dar, per total, rețeta e aceeași. Sunt niște oameni care... Birouri cu echipa voastră în câte locuri sunt? Oameni angajați permanent fizic sunt în București, în Beirut, în Cairo, în Nairobi, în Manila, Kuala Lumpur și Mexico City. În fiecare sunt între 1 și mai mulți oameni. Vorbește-ne un pic ca să punem în context puțin ce faceți voi, pentru că e ceva destul de neobișnuit, e exotic, adică nu întâlnești în fiecare zi pe cineva, un antreprenor care se ocupă de o rețea internațională de fixeri în 150 de țări. Vorbește-ne un pic despre contextul mai mare, contextul global al acestui tip de business, de activitate. Câte rețele de genul ăsta globale există? E într-adevăr o piață de nișă, cum ai spus și tu. Suntem undeva la maxim 10 firme pe sistemul acesta, adică rețele și grupuri sau rețele regionale, să spunem. Contextul e interesant pentru că de când au apărut OTT-urile, adică Netflix, HBO Go și alții, a început să investească masiv în content. De altfel, de la an la an, piața asta crește din ce în ce mai mult. Pe de altă parte, se și regrupează, fiindcă nu se mai lucrează cum se lucra. Și în conținut local. Și da, în conținut local sau în cazul nostru internațional. Că una e să faci filme la Hollywood și alta este să faci filme în... Să duci Hollywood-ul în Mongolia Exact, sau așa. exact. Da. Și de aici, să spunem, e o pâine de mâncat pentru noi. Cum ziceam, există o piață ca peste tot, dar ce mi se pare mie că vindem este încredere. Adică posibilitatea ca tu venind dintr-o țară europeană să primești în mijlocul Africii sau în mijlocul Asiei un serviciu comparabil cu ceva la care tu ești obișnuit. Am să fac o paralelă care probabil că nu o să-ți placă foarte tare, dar mi se pare că ilustrează ce spui. Este cumva ca McDonald's. Oarecum, da? În ce sens? În sensul în care dacă mă duc la McDonald's în New York, în București, în India, poate nu, dar dacă mă duc în aproape orice țară, știu la ce să mă aștept. Exact, da. Adică este, de fapt, încrederea pe care ți-o dă uniformitatea serviciului, dacă vrei. Exact, Și asta e. Faptul că n-ai surprize foarte mari, da, mă rog. Da, fix asta e. În mare. Nu ne plac surprizele, le avem zilnic, dar le trăim, și mergem mai departe. Da. Vreau să mă întorc un pic la începutul poveștii astea. Ai lucrat în 2015, în 2016 la Londra, Exact, da. da? Cu unul dintre cei mai mari producători de filme scurte. Singurul canal de scurtmetraje. Singurul canal de scurtmetraje. Da. Ok. Vorbește-mi un pic despre omul ăsta și despre ce ai învățat de la el. E și asta o poveste. Carter, practic, a devenit mentorul meu, începând cu începutul. Carter Pilcher este proprietarul Shorts TV și este și unul din oamenii care votează la Oscar și la BAFTA. Deci un om foarte tare Cum v-ați în domeniu.
Păi eram la sală în București. La sală? La sală, da. Mergeam la sala de la un hotel mai central de la noi din oraș, o sală la care veneau și oamenii din hotel de acolo. Eu sunt în centru la vremea aia. Și În care oraș? în București. Și întâmplător am început să lucrăm împreună, mă rog, m-a întrebat ceva la un apart, am intrat în vorbă, eu eram fixer atunci, deci lucram în producție cu străini, el mi-a spus că are postul ăsta TV și Hot TV și am stabilit să ieșim la un prânz a doua zi și dintr-una într-alta, eu am piciuit lui România, m-a ascultat, i-am zis că de taia România, pot să filmez, pot să nu știu. Și el mi-a spus, uite, aș vrea să fac o ofertă de job, o să-ți trimită avocatul nostru o propunere. Și mi-a trimis eu o propunere, de la vremea aia aveam 26 de ani, mi se părea că România e cea mai tare, că ăștia nu înțeleg despre ce e vorba, că nu poți să pleci de aici, că eu nu sunt angajabil și așa mai departe. Așa că m-am dus în Londra doar să-i cunosc, să văd cum funcționează firma. M-am întors în București și am refuzat oferta lui de angajare, am spus că nu vreau să vin în Londra, eu vreau să rămân în România, că aici sunt oportunități. În Londra lucrurile sunt prea așezate pentru mine. Și țin minte că am stat atunci vreo oră de vorbă cu el la telefon și mi-a spus, zice, uite, fii atent, nu vreau să te răzgândești. El e un tip foarte religios, eu sunt un tip, aș spune, spiritual. Și am spus, nu vreau să te răzgândești, mi-a respins oferta de job. Vreau să facem un singur lucru, vreau să-ți faci tu o rugăciune și eu o rugăciune. Doar să-L rugăm pe Dumnezeu să te facă să alegi calea corectă pentru tine, calea cea bună. Am făcut lucrul ăsta, a doua zi mă duc iarăși la sală, mă întâlnesc cu o bună prietenă, mă întreabă ce ai mai făcut, îi povestesc chestia asta, cum am dus eu la Londra și așa. Și ai refuzat o ofertă? Și am refuzat oferta și mă întreabă, păi și ce faci? Păi zic, și am refuzat oferta. Și mi-a spus, păi stai, tu care acum lucrezi ca fixer și te duci până tot felul de locuri și ne spui nouă prietenilor tăi să gândim out of the box, să ieșim mereu din spațiu de confort și așa mai departe, chiar tu n-ai curajul să faci asta când ți se oferă o ocazie? Și a fost un declic așa în mintea mea în drum spre casă, l-am sunat pe cartel, am spus m-am răzgândit și în 2 săptămâni am fost mutat în Londra. Vreau două chestii să te întreb apropo de ce ai spus. Ai spus ceva de faptul că nu erai angajabil sau că nu ești angajabil? Mi se părea atunci, mie într-un spirit așa oarecum de rebeliune, lucrând freelance cu străini, aveam o repulsie față de autoritate și de organizații mari și de prietenii mei care se duceau să lucreze prin firme mari. Fără să fie avut o experiență neapărat. Relativ scurtă, cred că de bancă și de alte asemenea organizații pe la începuturile carierei, să spunem așa, și eram total împotrivă. Cred că era și o gândire în asta mai rebel așa, în care consideram eu că... Și al doilea lucru pe care l-ai spus, el este religios, eu sunt spiritual. Spune-mi câteva cuvinte despre ce înțelegi prin asta. Despre tine, nu despre... E diferența dintre rit și credință. Poți să ai o credință și să nu fii neapărat setat pe un anumit tip de rit sau de ritual. Din punctul meu de vedere, tot ce înseamnă ritual este o simbolică fizică a ceva ce credem, dar nu înseamnă că dacă nu practici un ritual, nu crezi în acel ceva. Eu nu sunt, respect credințele oricui, din punctul meu de vedere, Dumnezeu este ordinea organică a lucrurilor. Nu știu dacă e o entitate, dacă e un om cu barbă care stă în cer, dacă e Buddha, dacă e altceva. Un fel de forță ordonatoare a Universului. Putem să o numim așa, ordonatoare și dezordonatoare. Din lumina mea experiență de viață există un sens, chiar dacă nu-l vedem, și în lucrurile tragice și în lucrurile bune. Și un alt aspect apropo de morală și de spiritualitate, mi se pare că poți să respingi religia, poți să fii total anti. Da, poți să fii ateu și poți să fii chiar anti-religie, poți să critici, respect chestia asta, însă mi se pare că morala creștină și morala din cele mai multe religii reprezintă ceva pozitiv. Eu am avut o experiență, lucram ca fixer prin 2014-2015, lucram cu BBC-ul și făceam noi un material care ne-a purtat prin Maramureș. Știu că în Maramureș am filmat la un moment dat la un hram. Erau în curtea bisericii 500-600 de oameni, s-au nase tot satul acolo. Și bineînțeles, la hram să mai și mănâncă un pic de mâncărică, mai sunt și oameni care mai beau, că e un eveniment în sat. Noi fiind acolo o echipă, ne grăbeam să ajungem în altă parte la un interviu și la vreo oră după ce am plecat de la biserică, cineva a constatat că a uitat o cameră foarte scumpă, pur și simplu pe o băncuță pe strada bisericii. Pur și simplu a fost lăsat acolo, cred că era o cameră de câteva mii de euro, cu obiectiv cu tot.
Și toată lumea s-a speriat pentru că în cea mai mare parte a lumii camera ar fi dispărut în circa 10 minute. Da? Bă, camera aia ne-a fost adusă de cineva din sat, ei ne-au găsit pe noi și în locul în care eram la jumătate de oră după ce ne-am prins că nu o găsim, a văzut cineva la poartă, a zis bună ziua, cred că sunteți englezii, da, uitați, cred că v-ați uitat camera. Și apropo de morală, faptul că oamenii ăia sunt religioși a ajutat. Sigur, nu am o discuție despre credință sau ce ar trebui să fie credință sau ce e Dumnezeu, dar faptul că oamenii au respectat etica E de fapt un și n-au furat. lege morală mai în degrabă. păcat, Da. pentru mine e o chestiune pozitivă și de-aia nu consider că a fi religios sau spiritual e ceva rău, din contră, cred că în general e pozitiv. Nu deloc, da, fiecare sunt curioasă cum văd diversi oameni, ce înțeleg prin de ce te-am întrebat. Da, Și sunt de acord cu tine. Da, mă bucur. Ok, vreau să mă întorc la Londra. Când am stat de vorbă înainte să înregistrăm, mi-ai spus că de fapt ăla a fost lucrul tău la Shorts TV, a durat 2 ani, nu? Da. Ok. Că lucrul tău la Shorts TV a fost de fapt școala ca să înveți să te descurci și să nu ai absolut niciun fel de problemă să ceri și să rezolvi probleme și probabil că o făceai și înainte. Dar vorbește un pic despre ce ai făcut și cum ai deprins ușurința asta de a te mișca în aproape orice lume. Din punctul meu de vedere, experiența din Londra a fost un mare dar pe care l-am primit de la soartă, univers, eu știu, te-ai opus. diverse forțe care au avut să mă opun inițial. Dar da, cum ai zis și tu, din punctul meu de vedere, experiența în Londra a fost cam cât vreo 10 MBA-uri. Ca să lămuresc, eu în punctul ăla eram fixer, făceam fixing de vreo 3-4 ani, adică veneau străini în România și organizam filmări pentru... Dar independent. Independent, da. Bineînțeles, făcusem o firmă și așa, am făcut un mic birou pentru o agenție de știri din Viena, în București, adică mă organizasem echipe, dar nu eram o companie de sine stătătoare, dar prinsesem așa șpilul cât de cât la nivel de bază, eram freelance. Și ca atare, prin anii aia a și apărut primul concurent al meu. Mie la vremea aia mi-a venit ideea să fac o rețea, adică eu lucram în România și am făcut o filmare în Moldova prin 2015 fără să mă duc. Și cam atunci au apărut și primii mei concurenți și atunci m-am gândit eu cum ar fi să ai o rețea. Dar n-aveam mintea să o fac și a venit Londra în care am ajuns să lucrez într-o organizație mărișoară. Adică Shorts avea birou în Londra, birou în LA. Cât timp eu am lucrat acolo, am deschis împreună biroul din Mumbai, din India, unde am și fost de 14 ori și s-a mai deschis ulterior, imediat după ce am plecat, ceva în America Latină. Au deschis, cred că în Peru sau undeva pe acolo. Deci Shorts o firmă în creștere, 50-60 de oameni, foarte serioși, foarte, foarte pe treabă, niște milioane de dolari pe masă. Business-ul fiind că e un post de scurtmetraj, un post TV, în care te duci la cineva ca RCS sau un carrier de cablu, un operator de cablu și spui ok, îți dau postul meu și mă plătești. Ăsta e business așa pe scurt, e un feed TV pentru care ești plătit. Și practic jobul pe care mi l-au dat acolo avea o denumire super pompoasă, se numește Staff Director. Doar pentru că n-am putut să mă încadreze nimic eu fiind un fel de fixer. Și am devenit un fel de fixer al firmei, mâna dreaptă al lui Carter, ocupându-se de diverse proiecte. Lansarea în India a durat 1 an și ceva, la un moment dat am fost indianul firmei pentru că aveam cel mai mult know-how acumulat despre ce făceam noi prin India. Asta a fost un ajutor, al doilea ajutor era că săptămânal eram în întâlnirea lor de management, unde toată lumea era 40-50 plus, șefii de departamente și cu mine și puteam să văd acolo first hand ce fac oamenii ăia. Și ziceam că e cât 10 MBA-uri pentru că poate într-un MBA sau într-o experiență de învățare citești despre ce fac alții, ți se transferă cumva informația într-un mediu protejat, static, la catedră, la curs, la workshop. Pe când acolo era pe bune, adică avem pitch mâine cu oamenii din India, pregătește în slide-urile ce le zicem. Avem problema asta, s-a blocat nu știu ce server în vamă, nu știu cine și-a dat demisia, trebuie să angajăm. Am pierdut bani la chestia asta, am făcut bani la chestia asta, hai. Și fiind cu miză, practic sărind în apă, ori te neci, ori înnoți. Și spre norocul meu am învățat să not. Da, a fost un fel de decizie conștientă a ta să nu zici nu, să zici da la orice ți s-ar da de făcut, sau ăsta a fost jobul pentru care te-ai dus? Adică a fost ceva ce s-a întâmplat acolo, credeai că e altceva și te-ai trezit
într-o situație neașteptată sau chiar ăsta a fost jobul pentru care te-a angajat? N-am avut niciodată o discuție despre ce ar trebui să fac foarte clară. Ok. Știam că o să fac lucruri prin firmă, mi-au plăcut oricum tot timpul Da. organizațiile, firmele, grupurile și mai departe și business-ul și pur și simplu m-am aruncat în apă. Nu m-am gândit înainte cum ar trebui să arate și cred că a fost bine. Că Ideea asta de a spune da lucrurilor, știi, de a fi deschis să înveți din aproape orice, mi se pare fantastică. Apropo de 5 MBA-uri, știi? Eu am mai avut o situație de genul ăsta și am avut norocul să învăț de pe la 20-21 pic de ani faptul că trebuie să accepti că poți să fii și prost, că trebuie să înveți, că ai de învățat. Așa. Când aveam vreo 22, 23, 24 de ani, ceva genul ăsta, începusem să lucrez ca fixer, dar era foarte timid, cred că am făcut primul job sau ceva și aplicasem pe la diverse joburi prin București și ar fi fost primul meu job după facultate și știu că am obținut la o mare corporație un loc de muncă în domeniul pe marketing, care era plătit foarte bine la vremea aia, erau vreo 4.000 de lei pe lună net prin 2011, cred, 12, ceva de wow. care, având în vedere că eu terminasem facultatea, era super ok. Și partea asta cu fixing-ul, care era o chestie care de-abia începuse, sporadică, știam vreo 2 jurnaliști, dar nu știam care-i treaba, în sfârșit. Și am ajuns la ultimul interviu la P&G, mi-au dat oferta de angajare și vorbind chestia asta cu o jurnalistă destul de mare cu care am mai lucrat, povestindu-i că uite ce bucuros sunt că am luat jobul ăsta, uite nu o să mai fac fixing pentru că ea mi-a spus e o idioțenie să accept jobul ăla, refuză. Păi cum să fac asta? Că uite, mi-asigură stabilitate, e bine plătit, asta nu mi-asigură nimic. Ce sunt eu, fixer? Ce zic mama că fac? Și mi-a explicat că pur și simplu lumea asta în care tocmai a fost introdusă a jurnaliștilor străini și a producției e mai mare decât mi închipui. Și că un job o să poți găsi și mai târziu, că sunt tânăr. Și că ea vede potențial în mine în direcția asta. Și eu în momentul ăla, cu toată ființa mea, am crezut că e o tâmpenie ceea ce mi-a cerut. Deci nu avea sens, am vorbit și cu cunoscuți, pentru nimeni nu avea sens chestia asta. Un job foarte bun. Drumul ăsta despre care ea spunea că de fapt e mult mai larg și mai... Da. Era absolut o tâmpenie cuvântea de atunci, dar știam că e o persoană care în primul rând vrea binele și în al doilea rând e mult mai trecută prin viață și mai inteligentă decât mine, da? Și am zis, probabil că are dreptate și eu n-am dreptate și am refuzat jobul și a fost prima decizie foarte, foarte bună pe care am luat-o, pe raționamentul că nu înțeleg tot și că trebuie să o mai las uneori și în mâinile altora. Și la fel a fost și decizia cu plecatul în Londra, tot nu o înțelegeam, nu mi se părea o idee bună. Londra ca oraș mie nu mi-a plăcut, nu-mi place viața acolo, mi se pare un oraș dificil de navigat, nu e foarte safe, e prea mare, e mult prea scump. Nu e o plăcere să trăiești în Londra din punctul meu de vedere, dar este o stație în viață pe care oricine ar trebui să o aibă. Te învață multe orașul și locul și oamenii care interacționezi. Și a doua decizie de a pleca acolo a fost tot așa, cumva în blind, că cineva care îmi vrea binele mult mai deștept ca mine mi-a spus trebuie să faci pasul ăsta și m-am lăsat pe încrederea lui. Și cu deciziile astea două, cred că am economisit minim 10-15 ani din viață, de experiență de viață. Și am ajuns probabil și fost unde sunt acum, la 45-50. Asta e foarte interesant. Ideea asta am discutat-o de foarte multe ori cu oamenii cu care vorbesc și e ceva la care mă gândesc foarte des. Știi, ideea asta că, deși nu ai absolut niciun fel de evidență, n-ai niciun fel de probă că povestea aia, de dovadă că povestea aia o să funcționeze, comportamentul ăsta antreprenorial care presupune asumarea de riscuri, adică tu speri că o să fie bine, dar nu poți să dai nimănui niciun argument din ce motive o să fie bine, mi se pare că e ceva de bază, știi? Deci capacitatea de a merge într-un loc fără să știi cum o să iasă. Sigur, nu te duci cum desfrângi gâtul cu totul, dar mi se pare foarte interesant acest soi de încredere. Da, e încredere și neîncredere, de fapt, e cu frică și cu sacrificiu și cu cine spune că a făcut pași de genul ăsta și n-a avut nicio secundă vreo temere sau vreo emoție, eu cred că a uitat sau... Ok, pentru că ai spus că tu făceai deja activitatea asta de fixer, spune-mi cum a început. A început cu o întâlnire în tren? A început cu o întâlnire în tren, foarte neașteptată, aveam 22 de ani și eu sunt din Focșani deloc, de altfel așa îmi place să mă definez ca un băiat din Focșani, am plecat la o plimbare mai lungă prin lume. Mă mutasem în București la... Ce frumos sună! Mă mutasem în București la facultate, eram deja până anul 3, cred sau așa,
și m-am dus la Focșani și pentru că am făcut lucrurile din scurt, cum le fac în mare parte din timp, nu mai erau bilete, așa că m-am dus cu nașul la vremea aia și m-a pus la ultimul vagon. Și la ultimul vagon, din aglomerația aia, așa, era o persoană care încerca să învețe limba română, avea un accent, vorbea stricat limba română cu accent moldovenesc. Și am presupus că de prin Basarabia, de pe undeva, nu, din contră, din UK, domeniul jurnalismului, chiar văzusem niște materiale recente cu persoana asta. Am rămas în contact și scrisese o carte despre România, se numea To Romania with Love, despre cum a descoperit România venind aici la începutul anilor 90 ca voluntar într-un orfelinat. Deci când a căzut comunismul, englezii asta au văzut. Și să vii din UK în 90 sau 91 în localitatea Siret, județul Suceava, unde era un orfelinat de copii cu deficiențe majore, deficiențe psihomotorii. Era iadul de pe pământ. Și a scris o carte despre cum a descoperit România prin experiența aia și apoi a rămas și a continuat să vină și așa mai departe. Carte care n-a avut să iese mare succes în UK, pentru că vorbește în UK despre România, nu era un subiect mainstream. Și dintr-una într-alta, eu punând în contact cu diversi oameni, am spus, măi, uite, cartea ta ar trebui să fie publicată aici, pentru că nouă ne place când străinii zic ceva despre noi. Și pozitiv și negativ, ascultăm ce zic străinii. Și din aproape în aproape, prin niște contacte pe unde am discutat noi, că m-a oferit să fac o introducere, mi-a făcut o impresie foarte bună persoana asta, a și primit o ofertă de la o editură de la noi. Știu că a refuzat-o, nu mai rețin din ce motive, dar pentru că am rămas în contact, am avut sparkul ăsta profesional în care am venit imediat pe ideea de carte, mi s-au mai cerut niște chestii, am venit imediat să ajut, am rămas în contact și prin 2013 încercasem eu ceva cu o firmă, îmi dădusem demisia de la un job, nu mersese. Tu ai încercat cât ai putut să fii un om cu un job normal angajat, cu un loc de muncă normal. Și nu s-a putut, da. Ei, și că mai întreabă cum am început. A fost întâlnirea asta întâmplătoare din tren, am păstrat legătura cu omul respectiv și prin 2013 a fost un scandal. Scandalul cărnii de cal s-a numit la vremea aia. În Franța, pe raft, în supermarket, se vindea o carne etichetată de carne de vită, care fizic era carne de cal, produsă în România. Și au venit foarte mulți jurnaliști în România să elucideze misterul. Cum a ajuns carnea de cal din România în Franța vândută de carne de vită. Și atunci m-a sunat, am fost sunat în seara aia, mi s-a spus că vine corespondentul Times în București și m-am fost întrebat dacă vreau să fiu fixerul lui. Și am întrebat ce la fixer. Și mi s-a spus, Paul, scrie numărul de telefon, uite, vine cu zborul nu știu care, aterizează la 12 și un sfert, pa. Asta a fost tot. Și să fii fixer, cum ziceam, înseamnă să ajungi jurnaliștii sau producătorii să ajungă unde trebuie să ajungă. Și a venit David Charter, corespondentul Times la vremea aia, cred că și acum e corespondent Times, dar cred că s-a mutat în America. A venit David Charter la București și am început să lucrăm. Eu care eram șomer cu câteva zile înainte, prin ziua 2 sau 3 eram în birou la Victor Ponta, premierul de atunci, și țineam un interviu organizat de mine. Condițiile care, cu câteva zile înainte, eram un șomer în pijamale care nu știa ce face cu viața lui. Și David Charter a plecat, m-a plătit destul de bine la vremea aia. Și mi s-a părut extraordinar că am făcut ceva care a fost și foarte interesant, m-a și captivat așa, adică n-a fost simplu, da, mi-a ieșit și m-a și plătit pentru asta. Și eu aș putea să fac asta toată viața mea, oricum aș făcut-o pe gratis. Deci, ce interesant. Și că știi fan din asta e un bonus. Ce interesant, da, și să și vezi first hand diverse experiențe, adică tu ești în viața publică și profesională de mult timp și respecti mult experiența ta. Pentru tine poate nu e mare lucru să te întâlnești, nu știu, cu președintele, cu premierul sau cu super antreprenori pentru că ei la podcast și în alte. Adică eu consider în continuare un privilegiu să fac ce fac. Și e normal și apreciez. Adică sunt de acord cu tine. Nu, apreciez ce vreau să subliniez că atunci când ești un băiat din Focșani de 22-23 de ani și ai făcut un interviu cu premierul, pentru mine a fost ceva așa mind-blowing, adică am zis, wow, eu vreau să mai vreau din domeniul ăsta. Știi ce mă întreb dacă în atâția ani de zile de aranjat, că de fapt într-o traducere e a aranja, fixing înseamnă a aranja cumva, ok. În atâția ani de aranjat diverse lucruri, interviuri, echipe de producție, găsit locații de filmare și așa mai departe, tot ce faceți voi în atâția ani de zile. Dacă ar fi să vină cineva să te întrebe, Paul, te rog frumos, spune-mi
3 lucruri, 3 trucuri ca să pot să ajung la oamenii de care am nevoie, ce ei spune? Aș spune așa, în primul rând, să nu zici nu. Deci dacă spune cineva vreau o întrevedere privată cu papa, primul obstacol ești tu. Adică dacă tu crezi că nu poți, chiar nu poți. E greu, nu zic că, dar asta e prima chestie. Pe urmă... Deci spune da, nu spune nu la început. Da, sau măcar încerc, sau fă ceva. Și de altfel, dacă vrei o întrevedere privată cu papa, nu cred că e chiar atât de complicat. Adică, bine, trebuie să accepte și papa, dar să pui întrebarea e fezabil. Să ajungi la întrebarea aia. Acum, dacă întrevederea e neinteresantă pentru papa, poți să spună nu, dar datoria ta e să pui întrebarea. Deci prima e să accepti, să accepti provocarea. Pe urmă, doi la mână, în general, ești la 2-3 zale, 2-3 linkuri, 2-3 legături de mai toată lumea de prin lumea civilizată, cel puțin din lumea europeană. Deci e adevărat, în experiența ta. 2, 3, 5, ceva de genul ăsta. Ești mai aproape decât îți imaginezi. Asta este experiența mea, cel puțin în România și Europa. Ești mai aproape decât îți imaginezi. Nu e atât de complicat, plus că oamenii ăștia sunt și oameni approachable, adică nu vorbești cu persoane care trăiesc prin peșteri, vorbești cu persoane care sunt persoane publice, au un birou de PR, există o deschidere, se poate trimite o cerere. Și 3 la mână, pentru mine asta a fost o chestie pe care am ținut-o de la început. Încearcă să nu minți, adică fii genuin. Eu nu am înțeles niciodată jurnaliștii care, de exemplu, îi spun unui intervievat că vorbesc despre un anumit subiect și când ajung în fața camerei întreabă cu totul altceva. Da. Mi se pare că mai bine nu îi spui, sau mai bine îi spui, vedeți că vom discuta orice teme, nu pot să vă dau întrebări înainte. Adică asumă-ți lucrul ăsta, că mi se pare o datorie. De altfel, am facilitat la un dat o filmare, era o situație destul de dificilă, o familie din Transilvania, dăduse fetiță spre adopție în străinătate și fata îi revedea pentru prima dată prin 2018, cred că eram 17, ceva ăsta, 15, pe o producție facilitată de mine și fata revedea familia. Ei, familia respectivă trecuse printr-o traumă destul de mare, ei au pretins că nu au dat copilul spre adopție și că le-a fost luat. Pe de altă parte au fost și niște cercetări penale și au avut niște probleme penale de pe urma acelei adopții, că au fost alte interpretări. Adopție în care se petrecuse pe 93, 94, chestii de genul ăsta, deci nu o să mai știe ce s-a întâmplat acolo. Cert e că pentru oamenii ăia era o discuție foarte, foarte dură, adopția în sine în momentul respectiv, și s-a discutat cu producătorii să nu se vorbească despre asta în material. Adică vorbim despre legături, vorbim despre ce s-a întâmplat, despre cum era în copilărie și mai departe, despre fetița asta care acum era o fată, o femeie pe care o reîntâlneau și era tot ok. Și acolo am simțit first hand prima dată ce înseamnă să fii dator, să fii sincer. Eram la cameră, intervievații părinții erau în față și eu traduceam, că se puneau întrebările în engleză. Și la final îi se pune fix o întrebare despre acea adopție în care părinții ar trebui să stea în pușcărie. Se întâmplase niște lucruri foarte dure cu adopția în sine. Și l-au pus fix întrebarea aia. Și în momentul ăla, mie mi s-a părut că noi am mințit. Dar nu puteam spune asta producătoarei, pentru că producătoarea era șefa și datoria mea era să traduc. Așa că am tradus ceva total diferit și pur și simplu traducerea mea a fost cum erau anii 90, cum era viața dumneavoastră atunci. Și bineînțeles că au răspuns da, era greu, n-aveam de muncă, picase comunismul și am tradus. Da, era și producătoarea s-a uitat așa un pic, a fost destul de puzzle de răspuns că nu i s-a dat cărnița, adică tu îl întrebi pe unul cum a fost că a intrat la pușcărie din cauza că a dat pe fata spre adopție și el spune chestii generale. Că afară plouă și era fric și erau vremuri grele. Da. Și ca atare nici n-am mai intrat la montajul final și simt că deși profesional am acționat greșit, moral am acționat corect și asta e al treilea sfat. Deci nu minți. Să nu minți. Există și eu știu asta pentru că am fost foarte mulți ani de zile jurnalist, adică angajat în industria de jurnalism. Ideea asta de a nu le spune oamenilor ce vrei să întrebi este bazată pe faptul că atunci când ajungi față în față cu ei, surpriza de a întreba lucruri la care nu se așteaptă este atât de mare încât nu pot ocoli răspunsul. Deci e cumva o strategie de interviu. Și asta se întâmplă de multe ori, se întâmplă în tot jurnalismul, nu numai în România. E strategie, e tactică.
de fapt, nu strategie. Respect chestia asta, eu nu îmbrățișez, dar mi se pare mai fair să-i spui nu pot să-ți dau întrebări dinainte, vom vorbi despre ce vreau eu atunci și să accept termenii jocului. Decât să minți, adevărat. Da. Mi se pare foarte interesantă experiența asta ta și a voastră de lucru cu zeci de culturi, nu? Cu atât de multe culturi diferite. Dacă luăm numai țările în care aveți birouri și toți sunt vreo 8, nu? 8 birouri sunt? Cam așa. 8, ok. Spune-mi ce ai învățat valoros apropo de cum să te miști între diverse cutume, între diverse interpretări ale aceluiași lucru. Știu că îmi povesteai că felul în care japonezii dau și primesc cadouri nu e același cu felul în care noi dăm și primim cadouri. Sau că există țări unde civilizația, unde nu poți plătești decât cu cash. Unde dacă vrei să faci orice, atunci trebuie să fii pregătit să plătești cash. Spune-mi un pic despre diferențele astea culturale și ce vrei tu, adică ia de unde vrei tu întrebarea. În primul rând, să navighezi printre multe culturi poate să fie în același timp o corvoadă și o aventură. Eu am ales să văd ca pe o aventură, că în orice moldovez ai dreptate. Un avantaj natural pe care îl am eu și pe care îl are și echipa de bază noastră, care e compusă din români, e tocmai faptul ăsta că suntem români și mulți dintre noi suntem copiii anilor 90, suntem copii crescuți în anii 90. Într-o Românie care a cunoscut și vremuri mai bune și mai organizate, adică am crescut în niște ani în care era corupția în toi, se devalorizau banii, am avut experiențe toți dintre noi cu părinți care și-au pierdut locurile de muncă. Adică de instabilitate cumva. Da, o perioadă de instabilitate în care am putut să vedem modelele astea de supraviețuire, să spunem. Și apoi zic eu că am avut un noroc foarte mare, fiindcă România a evoluat foarte mult de atunci și zic eu că acum suntem cu adevărat parte din familia europeană și din lumea civilizată. Și mi se pare că experiența asta în mod natural ne dă un avantaj, pentru că odată putem să discutăm și cu elvețienii foarte, foarte eleganți și foarte pe contract și foarte pe cifre, dar putem să discutăm și cu diverse culturi care ne sunt mai dificil de înțeles. Da? Putem să negociem și cu cultura indiană și cu oameni din cultura egipteană sau cu oameni care poate au probleme de încredere, cum sunt foarte multe alte culturi din lume, care dacă nu te cunosc odată, nu mai lucra cu tine, cred că le dai țeapă. Și trebuie să-i plătești acum cash, că altfel ei nu discută. Și sunt mulți oameni așa în toată lumea, dar cu precădere din punct de vedere cultural, există țări care au chestia asta, să spunem, marcantă. Ce am învățat de aici, sunt anumite reguli care se aplică peste tot, adică toți oamenii își caută într-un fel sau altul interesul, adică că sunt sau nu politicoși, trebuie să-l ațâți, să atingi interesul respectiv, adică trebuie să ai grijă că omul ăla e valorizat cum trebuie, adică nu se poate nimeni rău cu el, e plătit cum trebuie, că respecti deal-ul, că respecti pe el. Chestiile astea sunt universale. Acum mai departe, depinde cum te raportezi. Adică valorile umane fundamentale sunt aceleași peste tot. Sunt pe acolo. Acum că vei negocia poate cu oameni de prin Orientul îndepărtat care știu că un serviciu valorează $500 și ei îți cer $5.000, ăsta este un stil de negociere, că așa se negociază prin partea aia lumii. Tu zici 5.000, eu zic 50 și ne întâlnim la mijloc. Dacă te duci în România să negociezi, să faci chestia asta, oamenii nu vorbesc cu tine, zic la revedere, mulțumesc, că e considerat nepoliticos. Dar asta este cultura, românii sunt mai puțin dorni să negocieze la modul ăsta și alte culturi trăiesc toată încântarea negocierii. Și de asta trebuie să o vezi așa. Și în același timp, e și o chestie cumva de respect față de culturi. Spre exemplu, mie nu-mi place să fac cadouri și nici să primesc neapărat, fiindcă nu văd întotdeauna utilitatea. Pentru mine e obositor. Știu că e ziua ta, trebuie să mă gândesc ce să iau Andrei, dar stai că nu știu. E complicat. Pentru mine e un efort. Dar, pe de altă parte, povesteam de japonezi. Am fost cu colega mea, Oana, noi avem și un serviciu de limbă japoneză și am fost să ne întâlnim cu clienți japonezi în Londra. Și am avut și clienți japonezi cu care am întâlnit în persoană, în diverse părți ale lumii. Deci japonezii când vin întotdeauna la tine cu ceva. Se aduc ceva de acolo din Japonia sau așa ceva. Iar noi când ne-am dus la ei fiind clienți, Oana a petrecut aproape o lună să aleagă ce să le dea. Și a găsit un vin românesc premiat în Asia
și o ciocolată, nu știu de care iarăși avea o legătură și cu România și cu Japonia. Și am spus, bă, dar lasă că le luăm ceva din Londra, doamne iartă, luăm o sticlă de whisky și aia. Nu. Și atunci când ne-am dus în birou la mă rog, NHK, Fuji și alte companii japoneze de TV, ce mi s-a părut foarte interesant, pe lângă faptul că sunt extrem de cordiali și fac pe căciunea obișnuită și te servesc cu orice și se poate foarte frumos cu tine, desfac cadou, se uită, întreabă la ce concurs, ulterior zic, dau mesaj, am băut vinul tău, mi-a plăcut. Și da, și chiar trebuie să aibă sens. Și mi s-a părut interesant că, deși eu nu sunt un om care face cadouri, experiența de a da cadouri japonezilor cu ajutorul colegii mele, Oana, a fost o experiență pe care nu o să o uit și o să o țin minte și o să o respect. Da, e foarte interesant cum înveți, de fapt, și asta e chiar adică chiar vreau să te întreb, cum înveți să te descurci atunci când dai, sau ce, nu știu, principii ai atunci când dai pentru prima oară de o cultură diferită? Că e vorba de negociere, că voi cred că sunteți mult în zona asta de negociere. Da, destul de mult, da. Și mai ales că cifrele sunt super relative și rămân în mare bazat, de fapt. Exact. Fiecare vede lucrurile altfel. În momentul ăsta, fiind o organizație relativ extinsă, să spunem, adică sunt zeci de oameni permanenți, sunt sute de oameni implicați pe contracte și așa mai departe, ai întotdeauna un fel de gen proxim, adică persoana care se ocupă de Africa stă în Nairobi și e keniancă. Și știe. Da? Ok, și altfel o să sigur, Senegalul nu e lângă ei, Senegalul e diferit de Kenya, da? Cum și Portugalia e diferită de Germania, dar în momentul în care o să mă duc eu, Paul, să negociez cu senegalez, o să fie complicat. În momentul în care se duce Mercy, care e producătoare din Nairobi, știe mai bine cum să mănâncă lucrurile acolo. Și deci aici, în primul rând, noi am structurat organizația astfel încât să fim adecvați din punct de vedere cultural. La început, când eram micuți și așa, coordonat o filmare prin Indonezia și era să-mi o iau pe acolo, nu m-am dus fizic. Ai făcut vreodată o greșeală pe care ți-o amintești? Foarte multe, extrem de multe. Nu am avut până acum fail-uri în care să nu livrăm. Adică n-am avut niciodată o filmare în care mi s-a cerut o chestie și nu s-a făcut as a whole. Sigur, am avut și filmări de nota 4-5, că nu întotdeauna ies bine. Dar, apropo de greșeli, nu pot să zic că n-aș vrea să spun degetul pe rană la filmările unde au fost probleme, care au fost greșelile. De obicei, este o nepotrivire între buget și cerere, între om și sarcină. Am avut și echipe de filmare în care, nu știu, producătorul se certa cu regizorul și veneau certați de acasă, veneau certați din UK și așa mai departe. În general, fail-ul a venit din situațiile astea. Fie prea puțin timp, fie prea puțin bani, fie oameni care nu se potrivesc între ei sau sunt inadecvați la job. Și de obicei a trebuit să facem permutări, a trebuit să extindem, a trebuit să plătim noi anumite chestii și așa mai departe și s-a rezolvat într-un final. Vreau să vorbim un pic despre cum te-ai hotărât să construiești Storytellers. Când s-a întâmplat asta? În 2019? La finalul 2018, începutul 2019 am început să fac asta full-time. Deci eu am stat din 2016 până în 2018 în Londra. Acum, când am plecat, eram fixer, da? Și eu în continuare aveam cereri și n-aș fi vrut să dispară toată povestea asta cu fixing-ul. De ce ai plecat de la Londra? Ca să fac Storytellers. Ok. Da. Fiind pe treaba asta cu fixing-ul, am avut pe cineva aici cu care lucram pe producție cât am fost eu plecat. Am mai luat pe cineva în Moldova, că tot așa vreau să filmăm și în Moldova. Și stând în spatele lui Carter, am început să văd sisteme, timeline-uri, procese, numere mari. Am început să gândesc cum gândește el. El mereu mă întreba când încercam să facem ceva și făceam o prezentare sau calculam niște cifre. Mereu îmi spunea what's the size of opportunity, care e mărimea oportunității. Deci eu intru pe piața din locul X făcând serviciul Y. Ok? Dacă am 2% din piață, ce se întâmplă? Și în momentul în care încep să vezi într-o perspectivă amplă, și eu nu aveam gândirea asta, în momentul în care încep să vezi într-o perspectivă amplă și într-un mod complex lucrurile, se schimbă un pic abordare. Și stând acolo, eu de mult vreau să fac o rețea. Mi-a apărut și primul competitor și mă tot întrebau, filmam cu un american azi și peste 2 luni mă suna și zicea, știi pe cineva în Slovacia? Noi prin partea asta a Europei știm mai multe despre ce se întâmplă prin America și prin Anglia decât ce se întâmplă în Serbia, în Bulgaria și în Slovacia și nu știam, dar mi-am dat seama că dacă aș avea o rețea de oameni de încredere, aș putea să vând un serviciu. Și rămânând în Londra, văzând pe oamenii ăștia cum pun problema și cum aranjează lucrurile,
am zis hai să fac o mini rețea și am început cu vreo 7 țări, în general țări pe care le știm, Polonia, Ungaria, mai până... Stai numai puțin. Dacă mi-aduc bine aminte, n-aveai nicio rețea când ai anunțat oamenii că tu poți să furnizezi servicii în 7 țări, nu? Da, am început cu vânzările, adică am avut o perioadă în UK, m-am gândit eu cum să fac chestia asta, mă rog, online, site-uri, contacte, mail-uri și alte chestii astea, cum să aduc clienții. Și am zis, ok, cred că important e întâi să gândesc serviciu fără să am oamenii, fără să pot să execut. Și am gândit serviciul, l-am pus în online, am început să promovez și așa mai departe. M-am trezit o vreme în Londra, mă trezeam pe la 6-7, băgam 2 ore lucrând la asta și pe aia mă duceam la muncă. Și am pus mesajul acolo, că suntem o rețea de producție și acum vrem astea 7 țări, să văd ce se întâmplă. Și am avut prima solicitare undeva prin Polonia, mai avut ceva prin Ungaria, chestii mici, dar mi-am dat seama că ok, am testat și se întâmplă. Moldova, România, zic, ok, deci există cerere, putem să facem ceva. Mă rog, inițial cu un model financiar care nu prea exista și așa mai departe, dar într-adevăr am lansat întâi ideea în lume și după aceea am găsit mijloacele de execuție, că în esență dacă făceam invers și nu ieșea, pierdeam timpul cu soluția. Da, ca în orice domeniu, dacă ai clienții, lucrurile teoretic vin de la sine ulterior, astăzi ăștia sunt mai greu de adus la masă. Ce înseamnă model financiar care nu exista? Păi eu atunci vedeam lucrurile așa, eu imaginam că suntem o agenție de fixeri în care am o filmare în Ungaria și am un fixer acolo și omul ăla e plătit cu X euro pe zi, eu mai pun un comision de atât la sută și asta vând eu. Eu vând zile de lucru, zile billable ale fixerilor worldwide. Ok, ca să înțelegi acum cum funcționează, acum avem bugete complexe în care nu că nu vinzi doar fixer, în general vindem tot serviciul, producție, camere, lumini, sunet, gaffer, DIT, care pe Digital Image Technician și alții, deci un întreg crew, toți ăia pe care vezi pe generic la un film, la finalul filmului, avem capacitatea să-i vindem. Și acum suntem o agenție care face bundle-ul acestor servicii și până în adaos și le revinde, ok? Dar atunci eu nu vedeam perspectiva asta. Zile și ore de om, cum ar fi atunci. Exact. Și de asta zic, era un model inexistent. Bașca, la început, eu am considerat că întotdeauna clientul poate să plătească fixerul și fixerul să-mi plătească după aia un comision. Și că am făcut o filmare prin Polonia, apoi ceva pe fashion și comisionul meu era 120 de euro, nu era ceva foarte mic. Ei, și am tras de fata aia să-mi dea comisionul, cred că 2 luni de zile, condițiile care eu adusesem clientul. Și atunci m-am dat seama, asta e că dacă faci producție trebuie să-ți asumi tu tot. Deci noi trebuie să fim firma care acoperă tot și trebuie să avem asigurare, bugete financiar, cash flow și altele, astfel încât tu, clientul, diluiești cu mine și oamenii ăștia lucrează sub mine. Eu nu sunt un matchmaker, că altfel o să mă diluiești. Îmi sună ca și cum cumva parcursul tău a fost și de la un om care lucrează singur și se descurcă și e pe cont propriu, la cineva care creează un model de business și administrează o echipă până la urmă, crește și conduce și formează și o echipă care face toate lucrurile astea. Asta e cu tot o altă mâncare de pește, adică de la freelance la echipă e una, pe urmă de la echipă la meta e alta. De la echipă la cum? Eu o numesc meta, cam acolo suntem acum am format, echipa, lucrurile merg. Dacă eu mor mâine, firma supraviețuiește, probabil crește fără mine. Deci suntem o organizație și acum mi se pare că trecem în stadiul de meta în care trebuie să regândim un pic lucrurile și să ne extindem. Dar pornind de la întrebarea ta apropo de la freelance la echipă, da, a fost și este un drum din care învățăm tot timpul. Ce trebuie să dezveți? Cel mai important lucru de dezvățat este să știi când să taci ca manager. Sunt anumite dăți, anumite situații în care grupul nu are nevoie de tine și trebuie să taci naibii din gură. Te poți gândi la un exemplu? Da, enorm de multe, da, foarte multe. Nu pot să ți le zic că o să uite și colegii mei, dar... Așa, ca un exemplu pe care nu-l spui la nivel de detaliu. Situații în care ești într-o discuție în care apare problema X cu, uite, avem situația X, să spunem, și care s-a întâmplat de multe ori
Și stimulul pentru mine când apare o problemă, eu sunt stimulat imediat să intru în discuție și să caut rezolvarea, da. Dar în discuția respectivă, altcineva a venit imediat cu input. Și bineînțeles că eu am vrut imediat, stai un pic, că eu trebuie să spun care este soluția, da? Astea sunt instincte de om care a fost foarte mult timp și a trebuit să se descurce singur. Da, ok. Și a trebuit să înveți să taci. Da. Dar ce am observat este că mai există în mine și raționalul care zice, trebuie totuși să devii mai bun de la o zi la alta, adică stai un pic, poți să vorbești și peste 2 minute. Și vezi că oamenii ajung să se descurce ei singurei și în esență, dacă stai să te gândești, cei mai mulți oameni pe care îi cunoști au supraviețuit până la vârsta asta fără tine și fără inputul tău, probabil o să se descurce și în continuare. Adică, asta e un gând interesant, da. Adică dacă îi lași singurei, nu o să moară de foame, nu o să-și piardă joburile, ok, poate nu o să fie exact cum vrei tu sau perfect, dar în principiu dacă i angajați, sunt capabili, sunt alături de tine, o să-i lași și singurei un pic. Spui la un moment dat că în 2021, după foarte, foarte multă muncă, la finalul anului, după foarte, foarte multă muncă, nu erai mulțumit și n-ai reușit să-l auzi pe nimeni din echipă și că ai enervat pe toată lumea din echipă. Da. Vorbește-mi de momentul ăla. Era un moment foarte interesant pentru că noi atunci am început să creștem. Deci a venit pandemia, 2020 moarte. Pe urmă, prin 2021 am început să facem primele angajări. Deci am rămas singur în pandemie în firmă. Eram o echipă mică de vreo 5. Cumva n-a mai existat, n-ai mai avut niciun fel de companie. Cam așa, da. Eu central mi-o dădeam cu cap, erau foarte puține filmări, nu se mai filma pe afară. Mă rog, era scăzut. O duceam înainte, mergeam, eram pe plus, dar nu eram bine. Și a venit 2021, lucrurile s-au dezghețat și am angajat primii 2 oameni din echipa nouă undeva prin martie 2021 și de acolo am tot început să tragem și să creștem. Și bineînțeles, la noi nu că a crescut, a bubuit. Adică noi acum față de 2019 facem 14x ca venit, iar față de 2021 suntem 3,54x ca venit și ca activitate și ca... Deci sunt niște creșteri de peste 100% anual, da? Da. Și asta vine și cu foarte multă muncă. Și bineînțeles, când ai mentalitatea pe care am avut-o eu, întâi lansăm serviciu și facem publicitate și dacă au venit clienții ne descurcăm. Când au venit clienții buluc, când ai avut 1000-2000 de cereri într-un an și ai făcut sute de proiecte cu o mână de oameni, e foarte dureros. Și bineînțeles, apar tensiune, apare stresul. Da. Întotdeauna oamenii nu simt nici că sunt valorizați, nici că sunt bine plătiți. Văd numai partea aia în care sunt overworked, da? Că ei nu se uită neapărat la potențial și alte chestii, doar știu că sâmbătă asta, în loc să stau cu cineva drag mie, am stat după tine să trimit e-mail-urile. Și aveam o situație, eu sunt și genul mai încrâncenat, așa, am sindromul premiantului, am fost elev de nota 10. Mama ta te întreba de ce n-ai luat 10 când luai 9, nu? Fix asta. Dacă veneam cu 9 acasă, mă întreba de ce nu ai 10. Un bagaj pozitiv, aș zice, dar nu întotdeauna și pentru cei de lângă tine. Eu și la mine mă raportez cu foarte multă exigență și nu întotdeauna vreau mai mult de la mine însumi, în primul rând. Și bineînțeles, când faci asta cu alți oameni, se poate răsfrânge negativ. Dar, ca să răspund la întrebare, eram într-o discuție, la noi cea mai mare parte a echipei se întâmplă să fie femei, deci suntem câțiva băieți și majoritatea fete. Și eram cu 4 din colegi într-o discuție și la un moment dat una din ele îmi spune: dar oricum tu, Paul, nu ești niciodată mulțumit de nimic, tu nu ne lauzi niciodată. Ceva de genul. Orice am face noi, cât de bine ai și un proiect, pentru tine nu e suficient. Și am spus ceva de genul: asta este părerea ta. După care o altă persoană a spus: nu, și eu susțin părerea asta. Și apropo, cred că față de o altă persoană de acolo te-ai purtat într-un mod care a demotivat-o zilele trecute, când a greșit nu știu ce și ai făcut un reproș în loc să o susții. Și eu fiind și eu foarte lucrat, că lucram și sâmbătă și duminică, am încercat, dar care-i treaba? Da? Și bineînțeles că au ieșit niște scântei pe acolo și au fost niște critici, că nu se simt respectate, înțelese, apreciate, că orice ar fi, nu sunt niciodată mulțumit, că nu se mai poate așa, că... Bineînțeles, eu am plecat de acolo, supărat fiind, am zis că... Era undeva între mama dracu, vedeți ce vi se întâmplă, da. Asta era o extremă, și altă extremă era: dacă 3 oameni zic că ești beat, te duci să te culci, că probabil nu zic degeaba. Și asta era mine și n-am știut ce să fac, că nu... Aveam și mai puțină experiență atunci, adică conduceam o firmă în creștere de mai puțin de un an. Așa că am făcut ce fac de obicei când nu mă pricep la ceva, întreb alți oameni. Și am vorbit cu 3 minți strălucite, o prietenă foarte bună, Cristiana, care lucrează în farma afară,
Andreea, care este o englezoaică hippie, care acum stă pe insula Madeira, venită din Thailanda, pe mindfulness, și Alex Ghiță, care, din punctul meu de vedere, e cel mai inovator și interesant antreprenor din domeniul educației din partea asta a lumii. Alexandru Ghiță. Entrepreneurship Academy. Da, îl cunoști, bănesc. Da, educativă, cum să Da, educativă. Și am întrebat pe oamenii ăștia trei separat, uite, am speța asta, ce ați face în locul meu? Și nu mai știu de unde a venit ideea, dar ideea a fost așa. În primul rând, nu poți să le confrunți, adică nu poți să te pui cu persoana asta la masă și să începi să țipați unul la altul, mai ales el o să se alieze contra ta, e nasol. Da, și nu nu este e asta, adică din punct de vedere leadership este o... sinucidere. Nu e numai sinucidere, dar e complet neînțelept și contraindicat. Asta m-a spus și oamenii ăștia, că de-aia sunt oamenii așa deștepți, mult mai deștepți ca mine. Și ce a rezultat din discuția asta a fost așa, uite, o dată pe trimestru sau o dată la câteva luni, de astăzi, faci o întâlnire cu fiecare om din firmă de 60 de minute cu tine, one-on-one cu toată lumea. Și o faci periodic. Și tu nu răspunzi la o acuză acum, pur și simplu începe o politică nouă sănătoasă în firmă. Asta am făcut, conflictul s-a dezamorsat și am păstrat-o până ziua de azi. N-am reușit să fac la 3 luni, dar cam la 6 luni facem one-on-one cu lumea. 6-7 luni, ceva de genul ăsta. Spune-mi, nu mai avem foarte mult timp și încerc să aleg în mintea mea între lucrurile pe care vreau să le vorbesc cu tine. Aș vrea n-aș vrea să încheiem discuția noastră înainte să îți dau posibilitatea și să te întreb despre orice fel de proiect de care vrei să vorbești, care crezi că merită povestea. Povești sunt cu miile, sigur, am unele care... Știi, munca asta a voastră e destul de... Adică nu-mi dau seama că nici eu nu pot imagina, sau nu puteam imagina înainte să vorbesc cu tine, dar nu cred că oamenii își pot imagina, dincolo de a da 3 telefoane și a monta 4 camere, așa, despre ce e munca asta de fapt. Și mi se pare că merită să alegi orice poveste vrei tu să spui, care să ilustreze ce faceți. În momentul de față, noi ca firmă terminăm o filmare undeva în lume în fiecare zi. Adică în momentul ăsta undeva sunt niște echipe pe teren. Eu știu sigur că filmăm în Groenlanda astăzi, fiindcă e un teritoriu în care n-am mai făcut lucruri până acum. Deci niște oameni de la noi sunt prin Groenlanda făcând lucruri. Nu știu să zic exact ce, dar se întâmplă. Ca atare, când zic că sunt sute și mii de povești, chiar sunt sute și mii de povești. Ca nivel de echipă care managerează poveștile astea, spuneam că suntem undeva spre 30 permanenți și 100 și contractori internaționali, deci cei care vin la proiect. Ca atare, din punct de vedere, sistem de creare de povești este vast și încă nu pot să-l cuprind cu mintea. Dar norocul pe care l-am avut și în fixing și în partea asta de firmă, de Fixer 2.0, să spunem așa, în care managerez Fixer, a fost că, într-adevăr, am fost purtat prin medii diverse. Și când zic medii diverse, m-aș gândi și la chestii negative. De exemplu, am ajuns la un dat în Gherdeal. Gherdeal este un sat abandonat undeva în inima Transilvaniei și am fost într-o expediție cu 2 fotografe engleze acolo, eu Fixer fiind, și am aflat că acest sat are un locuitor care se numea Tara. Și ai bănuit că dacă omul acolo și vede persoane care vin în satul lui abandonat, o să fie cu inima deschisă. Am ajuns acolo și casa lui Tara avea un craniu de bou sau cal, ceva de genul ăsta, atârnat așa de fântână. Scria pe gard cu vopsea, drept pe gard scria: nu vă apropiați, teren otrăvit. Wow. Și avea pus un lemn, o chestie la poartă. Și ai genul de experiență care te face să vezi cât de super relativă și super diferită poate să fie lumea unora față de lumea altora. Alte situații care sunt un pic mai fun și mai relaxante, făceam la un dat o chestie despre ciobani și l-am întâlnit pe vestitul Cioban Ghiță, cel din reclama de la Vodafone. Și știu că o prietenă atunci mi-a spus să iau un autograf de la Ciobanul Ghiță. Și am spus: Ghiță, îmi dai și mie un autograf? Și zice: îți dau un autograf. Și a scris ceva de genul: pentru de la Ghiță, singura vedetă din România care muncește.
Și ăsta e un alt om care iarăși mi s-a părut destul de interesant. A fost povestea Ariciului în care era 9 seara, m-au sunat producătorii, ne trebuie un Arici a doua zi pentru că vrem să facem o probă. Era o concurentă la un reality show și proba era, uite, o să-ți dăm să gătești o supă și în momentul în care îi se dă oala cu ingrediente și se ridică acolo capacul, trebuie să fie un arici viu. Sigur, nu va fierbe ariciul, dar ca să-i vadă reacția. Și fără rost de arici, la 9 seara, pentru mâine dimineață la ora 5:30. Și așa mai departe. Mă rog, altă experiență interesantă pentru mine. Tu a trebuit să faci rost de arici? Eu ar trebui să fac rost de arici. Și de unde l-ai luat? Și pare mai greu decât este. Un search pe OLX, există oameni care vând arici. Ai cumpărat un arici de pe OLX? Am cumpărat un arici de pe OLX cu vreo 300 de lei sau ceva de genul. Nici n-a fost foarte scump. Și a venit doamna respectivă la 5:30 dimineața pe set și l-a adus și a fost totul ok. Și toată experiența asta te schimbă și am mai fost una care, iarăși din cele ale mele personale, au fost alegerile din 2014, Iohannis Ponta, și am făcut primul interviu cu Ponta după ce a apărut alegerile. Și eu mai văzusem pe Ponta înainte, mi-am dăduse... Te-ai întâlnit cu el chiar la începutul? Mai văzusem prin interviuri. Era un tip, pentru gustul meu, un pic prea încrezător, un pic arogant, aș spune, așa mi s-a părut la prima vedere. Sigur, un tip respectabil, extrem de civilizat, articulat. Dar după ce a apărut alegerile, deci vorbim la 3-4 zile după ce a apărut în fața lui Iohannis în mod neașteptat, am văzut un om schimbat. Și nu vorbesc, interviul a fost pe teme economice, că era premier și așa mai departe. Dar small talk-ul dinainte era alt om. Se uita la tine și nu se uita prin tine. Un pic mai smerit. Era smerit și știu că la small talk-ul începutul înainte să dea drumul la reportofon, Eric Ellis, jurnalistul care lucra, pur și simplu s-a auzit și a spus: și ați pierdut alegerile. Tough one, huh? Și atunci Ponta i-a spus, zice, nu am pierdut alegerile, poporul are întotdeauna dreptate și am greșit. Și îmi recunosc greșeala. Și l-am simțit foarte sincer că a înțeles că a greșit. Și pentru mine să vezi chestia asta la firul ierbii, să vezi first hand, a fost o experiență. Acum, sigur, politicienii sunt cum sunt, nu știi dacă zic adevărul sau nu zic adevărul, dar toate chestia astea te schimbă. Iar din experiențele cu firma, recent am filmat o chestie cu Keanu Reeves și nu puteam să dorm noaptea pentru că era o filmare în Sao Paulo, care nu e un oraș neapărat predictibil, mai ales când aduci un A-list celebrity. Noi organizam filmarea și, mă rog, era o problemă cu echipamentul acolo, că nu se găsea ce se cerea de la cei de la Disney. Ce făcea acolo? E un material care va apărea pe Disney, cred că se cheamă The One Pound Formula One Team. E despre niște oameni care undeva prin 2008 au cumpărat o echipă de Formula 1 cu 1 liră, au rebranduit-o, reorganizat-o și cred că ori au câștigat campionatul, ori au ieșit pe locul 2. Și Keanu Reeves... s-au dus în Brazilia fiindcă vorbeau cu Felipe Massa și cu un alt pilot de curse care locuia în Sao Paulo, deci pentru realizarea interviurilor. Dar fiind Keanu Reeves, s-a dus și la circuitul de acolo și noi trebuie să organizăm tot și nu ne ieșea. Și ne-a ieșit până la urmă pentru că va funcționa sistemul. Adică oamenii în final, deși au avut niște dificultăți în a face rost de ce trebuie să facă rost, pentru că erau oamenii care trebuie și pentru că aveau skill-ul care trebuie, apropo de ce ziceam, se împotmoliseră niște chestiuni tehnice pe care în final, pentru că erau oamenii potriviți, le-au rezolvat. Dar eu n-am putut să dorm vreo 2 nopți, gândindu-mă ce face Keanu Reeves în Sao Paulo și, Doamne ferește, să nu ne trezim. Să nu-l lăsăm, să nu-l dezamăgim. Că facem voboacă pe acolo pe banii omului, că nu-ți bani puțin. Am sentimentul că în toată povestea asta, de fapt, ceea ce mi s-a părut mie interesant și deosebit și cumva, neobișnuit la povestea ta, este că e ca și cum ți-ai fi creat singur, sigur, există în lume, dar ideea asta de companii de fixing și de meseria de fixer, dacă vrei. Dar mie mi-a părut că tu, practic, ți-ai creat pur și simplu jobul și apoi modelul de rețea și apoi modelul de organizație și e ceva real în ce spun?
Da, pentru că nu e un drum bătătorit, adică dacă ești, de exemplu, proprietar de hotel, mai există și alte hoteluri. Sigur, al tău poate să fie foarte ieșit din Da. comun, dar există acolo o coloană Da. vertebrală. Într-adevăr, e o nișă nouă și a crea ceva total nou înseamnă cumva să ai disciplina să lucrezi și cu un sistem de la început. Noi, de exemplu, suntem foarte setați pe structură. Asta e o chestie de cultură organizațională la care eu am ținut foarte, foarte mult. Structură înseamnă toată lumea face calcule, toată lumea știe să facă bugete, toată lumea știe să facă discuții cu clientul. Oamenii sunt autonomi în producție, adică dacă a venit clientul și lucrează cu un producător, producătorul are libertatea să-i dea tot de la contract la facturi, sigur cu ajutor și cu lucruri de genul ăsta. Avem sub capotă diverse sisteme care ne ajută, avem și un mic app intern care să țină legătura între oameni și proiecte. Și foarte mult pentru mine a contat să existe autonomie. Adică ce nu-mi place este când cineva vine la mine să-mi spună că are nevoie de ceva ce poate să obțină de la alt coleg. Și pentru mine întotdeauna ideea este cum facem să funcționeze sistemic și cum faci ca piesele alea din sistem, care sunt niște oameni, să fie și puse în valoare. Adică tu vrei în sistemul ăla ca omul respectiv, sigur, tu ca manager vrei să extragi de la omul ăla niște sarcini. Oameni independenți și autonomi. Corect. Sigur, ai și partea asta egoistă în care vrei să extragi de la omul ăla niște livrabile. Logic. Niște rezultate. Acceptăm chestia asta, dar cel mai smart mod de a face lucrul ăsta este creând un spațiu și un mod de lucru care să-l pună și pe el în valoare. Că nu poți să iei un pește, să-i pui să zboare sau viceversa. Și asta am înțeles și eu foarte, foarte târziu. Dar apropo de a crea jobul, câteva greșeli pe care le-am făcut. Eu la început am zis, hai să fim o firmă românească să cucerim lumea și hai să angajăm doar oameni în București, să avem birou fizic, să venim în fiecare zi la birou. Proastă idee, din foarte multe puncte de vedere. Noi suntem foarte, foarte interesanți și ca nație și cultural, dar pur și simplu e mai complicat pentru un român să organizeze o filmare în America Latină decât pentru un latino-american. Absolut, da. Și mai ales dacă vrei oameni de producție, în România există X oameni de producție, worldwide există 10.000 X. Și unele sunt costurile să lucrezi acolo și altele sunt costurile să lucrezi de aici. Exact, s-a scumpit România, pe scurt, și asta mai contează. Dar ce cred că m-a ajutat mult în timp e că am avut norocul ca oamenii cu care am lucrat, cei mai mulți dintre ei, să aibă destul de multă răbdare cu mine și cu greșelile mele și cu situațiile care poate n-au mers și n-au funcționat și cumva să play along. Adică pentru mine e foarte ușor de înțeles sistemul, dar am apreciat că au mai venit oameni alături de mine care au intrat într-un sistem conceput de mintea mea și au reușit nu numai să fie foarte buni în sistemul ăla, ci să-l facă și mai bun. Pentru că mintea mea pare și ea o limită ca orice altă minte, plus că eram așa de multă experiență de producție. Și pot să spun cu mândrie că am reușit să facem o sinergie din asta super interesantă, adică din oameni permanenți, avem și oameni din Liban, și din Franța, și din America Latină, și din Asia, și din alte locuri. Chiar ne-am întâlnit în România recent, am făcut o reuniune și o să mai facem o reuniune la anul. Și așa, e o celebrare a culturilor într-un joc de producție și business. Dacă ai putea să-ți dorești orice, să lucrați la orice fel de proiect, și la ce proiect ți-ai dori să lucrezi? Ar fi mai multe. Unul care ar fi de super, mi-ar plăcea să fac un late night show în România, de nivelul late night show-ului din America, Jimmy Kimmel, Jimmy Fallon, cum era chestiunea zilei odată, dar mai quality. Asta e o dorință de-a mea. Asta e dorința ta, da? E o dorință de-a mea de suflet, asta e o chestie. O altă dorință ar fi să facem un... Cum? Nici măcar nu e așa de... Nici măcar nu e așa de greu, dar n-am avut timp acum să ne ocupăm de ea, dar m-aș bucura mult. Altă chestie pe care ce m-ar plăcea să fac ar fi un documentar despre fixeri. Un real-life documentar despre fixeri, mai ales despre ăștia din zonele de război. Ce înseamnă lucrul ăsta? O altă idee foarte faină, o chestie V-ați lucrat în Ucraina, nu? De zeci de ori, da, cred că am făcut 50-60 de proiecte în Ucraina. Lucrăm în Ucraina la ordinea zilei, da. Și e foarte diferit de cum ne imaginăm. Este într-adevăr o situație tragică, este crunt ce trăiesc oamenii acolo. Pe de altă parte este frapant cum războiul a devenit o parte a vieții de zi cu zi. E bombardament, bine, hai în bunker.
ca și cum oamenii cumva au căutat să se protejeze psihic și au intrat în noul Și să-și normal. continue într-un fel Și să-și oarecare continue viața, într-un fel viața fără în, să-și pierdă în mințile. contextul ăsta tragic. Da. Dar e reziliența lor, oamenilor cu care lucrăm, este fantastică din punctul ăsta de vedere. Și în timpul celui de-al doilea război mondial, ăsta a fost unul din motivele pentru care al doilea război mondial n-a fost câștigat de Germania, unul dintre ele, că ei au mizat că o să doboare psihic populația britanică și populația britanică a fost atât de rezilientă la bombardamentele americane încât au refuzat să părăsească Londra, au refuzat să cedeze, adică a fost unul din motivele pentru care Germania n-a câștigat. Genul ăsta de a nu ceda psihic în fața unei astfel de amenințări continue. Sunt momente în istorie rare și neașteptate. Că și ce s-a întâmplat în Ucraina și ce s-a întâmplat atunci e neașteptat. Da. Că Ok, dacă ar fi să... Vreau doar atât mai... vreau să te mai întreb și de fapt să te rog un mesaj, dacă ar fi să poți să pui orice idee în mintea oamenilor legată de ideea asta de a scrie propriul drum sau de ce ai învățat tu pe parcurs sau de ce mesaj ai vrea să... La ce mesaj ai vrea să reflectezi oamenii care ascultă ce îi spune? Așa, in a nutshell, eu vorbesc cam mult și acum îmi cer să rezum. Aș zice că în acțiunile pe care le faci ca antreprenor, în primul rând trebuie să te gândești la ceilalți, știind că ești egoist. Că dacă te gândești la ceilalți, o să-ți fie și ție bine în sensul ăsta? Sau cum? În sensul că produsul tău, serviciul tău, ceea ce livrezi tu în piață, nu-s despre tine. Despre tine e, nu știu, succesul pe care îl obții sau eșecul sau banii sau experiența de a conduce sau altele. Dar calitatea a ceea ce livrezi tu și ce faci tu, plus valoarea pe care o aduci în lume, este întotdeauna despre celălalt. Noi, antreprenorii, din punctul meu de vedere, fiind în esență niște oameni egoiști, pentru că îi tragem pe alții după noi, vrem să facă ca noi, multora ne plac, vrem mai mulți bani, vrem mai multe resurse, adică suntem niște oameni care cer în general. Și tocmai de asta cred că suntem datori să ne educăm către celălalt și mai puțin către noi. Da, foarte frumos. Îți mulțumesc foarte mult. Eu îți mulțumesc. O bucurie conversația asta, am aflat foarte multe lucruri. Pentru mine a fost o mare bucurie și o onoare și îți mulțumesc încă o dată. Mulțumesc, Paula.